Ciao dragilor, sunt Oana de la Savori Urbane și uite ce nebunie am aici. Ciorbă de burtă. Da, e rețeta aia testată de milioane de cititori. Toată lumea care a făcut-o acasă a zis că nu le vine să creadă cât de grozav a ieșit, e mai bună ca la restaurant, bineînțeles. Totul e cremos, fin, bine fiert. Și ca să ajungem la acest rezultat și să te bucuri și tu de o farfurie de ciorbă de burtă făcută acasă, te invit să urmărești rețeta pe care ți-o prezint în continuare. La treabă! Pentru ciorba de burtă veți fi surprinși poate că nu avem nevoie de zarzavat. De ce? Că nu facem supă de vită. Aici e cu totul altceva. Am încercat foarte multe rețete și în final am urmat sfaturile prietenei mele dragi, blogger culinar de mare calibru, Laura Laurențiu, și am încercat rețeta ei pe care am și publicat-o pe blog, oferindu-i bineînțeles credit, și pe care o să vă arăt și acum. Este o rețetă foarte faină, supa este exact ca, ciorba de burtă este ca la restaurant și are doar așa. Avem 1 kg de oase de vită. Asta e secțiune prin picior, nu-i măduvă, e os aici. Și uite ce am mai primit aici, asta e parte de copită, unghie, da? Dar e moale, că e curățată. 1 kg am, fără carne, deci nu rondele tip osobuco, nu, că le schimbă gustul. 1 kg de oase de vită cu piele, cartilaj, 2 kg de burtă. Da, aici e burtă prefiartă. Dar și dacă avem burtă proaspătă, tot va trebui să o fierbem, să o opărim, să o curățăm. Pe site vă las jos rețeta scrisă unde vă explic cum se procedează cu burta proaspătă. Și să nu ne mai tot crizăm, că am mai auzit voci că vai, dar e burtă prefiartă. Pe și aia proaspătă trebuie prefiartă și apa aia nu folosiți la ciorbă. Deci în final tot cu burtă prefiartă se face ciorba în sine. 2 kg, da? Pe care aici eu am avut-o congelată, am lăsat-o la dezghețat încet în frigider și am pus-o în apă rece măcar o oră. Are un miros specific de amoniac și îi schimb de vreo 3-4 ori apa înainte de o pune la gătit. De ce mai avem nevoie? Sare, 4 lingurițe, 4 litri de apă rece, o să vedeți când o să pun totul la fiert, 2 lingurițe de piper boabe și 1-2 frunze de dafin. Nu vă speriați pentru că dafinul ăsta îi dă o aromă foarte plăcută. Nu va fi foarte, foarte intens. Pentru final avem nevoie cam de 15 căței de usturoi pe care obținem, s-ar putea o căpățână să aibă 15 dacă nu completăm. Un morcov care va fi ras și călit, înăbușit în 2 linguri de ulei, de ce? Ca să dea culoare frumoasă supei. 6 gălbenușuri proaspete și 400 de ml de smântână. Acum eu aici vă recomand, ca să nu se brânzească, să folosiți smântână dulce, de asta pentru frișcă, cu 32% grăsime. Dacă aveți smântână din piață, din aia groasă, acrișoară, e mai bine. Dar cea din comerț, vă spun din experiență, aia pe care o folosim la sarmale sau la papanaș, se cam coagulează, pentru că are, nu-i așa, și amidon și alte chestii prin ea. Cu asta nu dăm greș. Cine dorește o tentă acrișoară își poate pune oțet direct în farfurie. No, să trecem la treabă. În prima fază voi fierbe oasele de vită cu sare, piper, chimen și 4 litri de apă. Am ales oale sub presiune pentru că scurtez timpul. În cazul ăsta ele vor trebui fierte cam o oră din momentul în care începe să fâsâie oala, semn că a intrat în regim de fierbere. Da? Și acum pun așa 4 lingurițe de sare, 1, 2, 3, 4, bobele de piper și dafinul, frunze și 4 litri de apă rece. Dacă folosiți oală clasică, 2 ore cel puțin, dacă nu 2 ore jumate, va dura această etapă. Dați foc mare până ajunge la fierbere, după aia puteți pune foc mediu, așa cu capac pe întredeschis și așteptați cam 2 ore, 2 ore jumate să fiarbă tot. Eu o să închid acum cucta, da, îi pun aici modul carne, dau drumul, la început îi dau pe 1000, deci să zic 1000-1300, până ajunge în regim de fierbere. Aici o să apară zona aia roșie și știu că atunci începe să curgă timpul pe care îl voi cronometra la 60 de minute, deci de când e în regim de fierbere. După aia dau deoparte, sting focul, o să mai las un sfert de oră să se depresurizeze singură sau o depresurizez forțat și continuăm.
Până se depresurizează oala în care am fiert oasele de vită, mă ocup de burtă. Cum ziceam, asta e prefiartă. O tai în fâșii cam de 4 cm. Acum tăiem tăieței ăia, da? Cam așa. Nici foarte subțiri, că ăștia se cam dizolvă, vorba vine, se topesc, că se topește grăsimea și colagenul din ei și nu mai rămâi cu nimic. Cam așa îi tăiem. Și mutăm în alt castron, tot cu apă rece, proaspătă. Și mai las un pic să stea acolo. Uite, și de aici tai așa. Fâșie și asta în două putem face. Acum tăiem. Și așa mai departe 2 kg de burtă de tăiat în fâșii. Dacă vi se pare că miroase foarte tare încă a amoniu sau, mă rog, miros neplăcut, în apa asta ultima în care punem, putem pune felii de lămâie și zeamă de lămâie, cu coajă. Aia scoate mult din aroma asta ciudată. De-aia zic, facem așa tăieței ca să ne stea în lingură, că dacă îi tai pe lung, ce faci cu unul de la care ți atârnă? Numai te enervezi. Mai bine, o să ca și povestea cu spaghetti, că e mai comod să mănânci paste scurte decât spaghetti. Aici e burta tăiată, tăieței, și acum iai în apă proaspătă, tai o lămâie în două, o storc, asta și albește. Și pun aici nu numai zeama, ci și jumătatea asta de gust foarte bun. Poți să o tai și mi-e mai simplu așa, că să poți să și recuperezi după aia cojile. Numai că merg și sâmburi, asta e. Puteți stoarce în storcătoare care reține sâmburii. Na. Și acum chestia asta o las așa în apă rece. Oh, deja i s-a schimbat toată aroma. Face minuni lămâia. Pentru că asta avea un miros destul de pronunțat de amoniu și așa un pic, na. Nu vreau să scap de mirosul de burtă, Doamne ferește, că de-aia nouă ne place ciorba de burtă, dar nici să nu-ți dea un pumn în nas. Și o las un pic așa să stea, jumătate de oră să zic, la temperatura camerei și pe urmă o strecurăm. Am fiert oasele de vită sub presiune o oră și pe urmă încă jumătate de oră am lăsat oala să se răcorească închisă. Da, hai să vedem ce avem aici. Oh, ce fain, o supă pe care trebuie să o strecurăm, că noi supa asta o folosim mai departe. Și astea sunt oasele fierte, uite, tot cartilajul și pielea aia de pe ele îi praf și pulbere, așa cum ne dorim. Și acum o voi strecura toată supa în altă oală, ca să scap de toate fragmentele astea de os, de bucăți de carne, dar nu-i carne de fapt. Mai am bobele de piper, frunzele de dafine, aici trebuie să scap de toate. Și răstorn. Și piperul. Acum aici am văzut eu cum ai zburat pe lângă sită 2 bobe de piper, dar n-au fix nimic. Asta le împacem. Și așa mai departe. Este o supă limpede de oase de vită cu tendoane și cartilaje. Aici e tot bunătate de cartilaj. Bă, aici arde. Pe asta îl salvezi. Piperul merge la gunoi. Acum, cât e fierbinte, scot polonic cu polonic tot stratul de aproape un deget de grăsime de la suprafață. Deci nu avem nevoie de ea. Pe asta o culeg, toată, degresez supa. Pentru că și așa va fi consistentă, mai vine grăsime și din burtă și mai vin și gălbenușuri și smântână, deci ferească sfântul, chestia asta nu se mănâncă de deasupra ei. Se va umple bolul de grăsime, că e foarte multă. Se vede cum plutește la suprafață, are densitate mai mică decât apa, uleiul, sau untura topită și plutește. Asta numai în soare toată, cum se zice la Ardeal. Am strecurat tăiețeia de burtă, acum mai las un pic să scurgă bine, care a stat în apă cu lămâie, pun oala pe foc mediu spre mare și acum punem burta la fiert în supa de oase, cum ar fi.
Nu mai fierbe în oală cu presiune, acum în oală clasică, ca să putem testa gradul de fierbere al fâșiilor de burtă. Și vă zic de ce. Am făcut eu și chestia asta și în prima oară n-am știut exact câte minute să las burta la fiert și mi s-a topit toată. N-am mai găsit nimic, erau niște firicele de capul lor. Și acum se completează și cu apă. Cam 1 litru jumate, pentru că va scădea. Mergem aproape până sus. Și o lăsăm la fiert 40 de minute cel puțin de acum. Și vom pregăti partea finală. După aia morcovul ras, călit cu ulei ca să-i dăm culoare. Da, revenim. Da, ăștia fierb deja aici tăieței de burtă de aproape o oră. Depinde, probabil, de vârsta animalului. Și i-am mai cules spuma formată la suprafață și grăsimea rămasă pe care n-am putut-o lua prima oară. Uite aici. Și acum că îi să verificăm, uite, luăm așa cu furculița pe unul oarecare sau pe 2. Punem aici și uite, e gata. Ca o gelatină. Semn că e fiartă supa. Așa că îi las foc mic și dau bătaie acum cu morcovul, că trebuie să-i dau culoarea aia frumoasă galbenă și pe urmă venim cu usturoiul și la final o dregem. Morcovul spălat, decojit, dat pe răzătoarea cu ochiuri mici, cât mai fine. Am ras morcovul, curățăm bine răzătoarea și o și spălăm imediat să nu rămână lipit de ea, că ăsta e și dulce și se usucă și nu mai putem spăla. Ne spălăm și pe mâini și venim. Acum, într-o cratiță mai încăpătoare, o să vedeți de ce, pun morcovul ras, 2 linguri de ulei, de floarea soarelui și un praf bun de sare. Și îl voi pune la călit, la foc mic, cam 5-6 minute, amestecând în el, ocazional, ca să nu se ardă. Fiindcă morcovul are pigmentul oranj beta-caroten și acela fiind liposolubil, adică se dizolvă în grăsimi, are nevoie de operațiunea asta de sutare în ulei ca să-și elibereze culoarea aia superbă. Așa că la foc mic spre mediu, eventual și cu un capac, îl lăsăm cam 5-6 minute și amestecăm ocazional, fără să-l prumenim. Trebuie să fac acoperit în abur, nu așa. Uite ce fain e. Și încă un pic îl mai las, încă vreo 2-3 minute, dar să nu se rumenească. Deja începe să îngălbenească fain uleiul. Și cu el ce facem? De fapt, colorăm ciorba. În jargon de bucătărie se zice că dăm față ciorbei. Așa zic bucătarii, dăm față. Așa. Foarte faină. Și acum sunt 2 variante. Eu pe blog nu am avut niciun fel de reținere în a pune morcovul ăsta călit cu tot cu culoarea lăsată direct în ciorbă. Acum sunt persoane care preferă să pună în ciorbă doar culoarea lăsată de morcov. Și atunci varianta e, după mine, e destul de aiurea să pui morcovul așa cu în strecurătoare și să apeși să curgă numai uleiul. Nu. Eu o să fac altceva ca să extrag toată culoarea. O să iau de aici din supă, din ciorbă, mă rog, partea limpede. O pun aici peste. Iau așa vreo 4-5 polonice, că de-aia am zis să fie crăticioară mai mare. Las un pic aici să clocotească, să se îngălbenească bine și pe urmă strecor în oala mare. Și atunci, cu siguranță că se va spăla bine și cratița în care am sotat morcovul ras și se va antrena toată culoarea galbenă. Așa. Lăsăm să stea să-și tragă culoare. Mai putem pune, de ce nu? Că avem destulă zamă. Aici n-am mai completat, deci am avut 4 litri de apă la început, în care am fiert oasele în cuctă și pe mai am mai pus 2 litri. Și de acolo am lăsat să scadă, că nu facem supă lungă. E o ciorbă care să aibă mulți tăieței raportați la cantitatea de zeamă. Uite ce fain e aici deja. Să văd că clocotește un pic și pe urmă strecor tot dincolo. Dar repet, nu este greșit dacă puneți morcovul direct aici și spălați un pic
cratița cu supă. Și acum sita și turnăm peste supă. Și așa se dă față ciorbei. Uite ce fain. Asta a rămas goală faină. Și acum apăsăm frumos morcovul, dar oricum deja grosul de pigment a trecut cu supa. Și mai putem face așa, punem un pic sita, dar să nu-mi iasă morcovul din ea, în supă și o ridicăm. Și mai clătim odată și iar iese galben din el. Ce mai putem face odată așa? Lăsăm lichidul să intre în sită de dincolo. Așa. Și iar presăm. No, și acum suntem siguri că am scos tot ce era de scos din pigment. Și gata, cu etapa asta am curățat una dintre cele două căpățâni de usturoi. Am aici vreo 10 sau 11 căței destul de mari. Și să vă arăt și aici o metodă șmecheră. Să folosesc un blender din ăsta cu cuțite. Pun usturoiul aici, sting focul de sub ciorba de burtă, gata. Și ca să lucrez asta mai cu spor, vin cu vreo 2 polonice de supă. 1 și dau drumul aici, o să iasă un fel de mușdei ultra fin și foarte bine mixat, pe care o torn în supă după ce am stins focul, cum am zis. Ca o spumă. Ăsta nici măcar nu-l simți în dinți, pentru că și dacă îl faci cu presa de usturoi, acolo sunt așa niște mici fragmente, niște bucățele care rămân și clătesc și capacul. Și acum punem minunăția asta de spumă de usturoi în ciorbă și ne dăm așa o clătire. Am terminat și cu usturoiul. Focul e închis, da? Și acum și așteptăm cel puțin 5 minute să se mai răcorească ciorba, pentru că ne pregătim de dregerea ei cu smântână și gălbenuș. Și aia trebuie să fie deja oprit focul și ciorba un pic răcorită. Pentru dregerea ciorbei de burtă luăm un castron încăpător ca să ne încapă o cantitate din zeamă. 6 gălbenușuri. Cum am zis, folosesc smântână din asta pentru frișcă, pe care am deschis-o ca lumea. Și uitați de ce. Câtă smântână pe pereții cartoanelor. Dacă îi tai numai un colț, riști ca exact partea aia groasă, uite, care iese acum la final, să-ți rămână pe pereți. Așa. De cât mai iese. 400 avem de smântână, 200 și 200 cu 32% grăsime. O spatulă am luat-o ca să curăț aici partea asta de la cartoane, pentru că mă voi ajuta de tel pentru a face temperarea. Tel și polonic ne trebuie. Începem prin a mixa cu telul gălbenușurile cu smântâna. Le amestecăm viguros ca să obținem un amestec omogen. Și ce înseamnă temperare? Dacă am turnat noi chestia asta în oala fierbinte, am obține o omletă, pentru că se vor coagula instantaneu proteinele din ou. Și atunci, ca să încălzim ușor compoziția, ca la crema de vanilie, nu-i așa, unde frecăm gălbenușurile cu zahărul și cu amidonul și punem treptat laptele fierbinte, și aici la fel. Venim treptat cu câte un polonic de supă fierbinte, de ciorbă. Și amestecăm. Și deja crește cu câteva grade temperatura, dar crește treptat. Și altul, acum putem pune 2 deja. Așa, 1, 2 și amestecăm bine de tot. Focul este închis deja de 5 minute. Sau mă rog, plita este oprită de sub oală. Deja simțim la mână că e cald, dar nu încă la temperatura restului ciorbei. Și de-aia am la castron mare ca să-mi încapă. O să mai pun încă 4 polonice cel puțin. Și când e și aici fierbinte, atunci torn în oală. Da, deja e fierbinte la mână, în sfârșit.
Și acum torn de aici înapoi în oală. Rapid. Așa. Amestec cu polonicul. Și, dragilor, ciorba de burtă este gata pentru a fi servită. Ce nu se mănâncă, se pune la frigider după ce se răcește la temperatura camerei și o să vedeți că dimineața sau a doua zi va fi ca o piftie. Se încheagă de la toate colagenele de aici și de la alte gelatine care au fost în oasele de vită, nu-i așa, și în burtă, și o poți tăia felii. Oțetul eu nu-l pun în oală, fiecare mesean își asezonează după gust ciorba de burtă în farfurie cu extra smântână. Atunci, într-adevăr, pun smântâna crișoară pe masă să-și pună fiecare, oțet și ardei iute. Putem să trecem la servire. Ce spuneți? Ce față are ciorba de burtă? Minunată! Un oranj superb. Deci, ce textură faină are. Plină de fâșii de burtă. Și acum trebuie să transferăm într-un castron de servire. Nu o să mergem cu oala pe masă. Uite ce faină e. O nebunie. Haideți să vedem. Din toată oala aia de ciorbă mănâncă cel puțin 12 persoane. Fiecare își drege ciorba de burtă cum dorește. Unii își pun oțet, alții își pun smântână, neapărat ardei iute, uite aici pe culori, și pâine faină proaspătă. Voi cum o mâncați? Eu o să o gust acum. O nebunie. Uite aici cât e. Deci și de-aia am tăiat micuți tăieței ca să-mi încapă în lingură. Se topesc în gură. Perfectă. Suficient de sărată, suficient de usturoiată, excelentă. Să încercați și voi rețeta, pentru că a fost testată de milioane de cititori. Tuturor le-a reușit și au fost impresionați de rezultat. Într-adevăr, ciorba de burtă nu are nevoie de zarzavaturi, nici de ceapă, nici de rădăcinoase, de absolut nimic. Respectați timpii de fierbere, ordinea, și dacă o faceți din burtă proaspătă sau din burtă prefiartă, la fel de bună iese. Nu uitați să dați un like, un share, să recomandați Savori Urbane și prietenilor voștri, să vă abonați la canal, pentru că vor urma și alte rețete grozave, și să ne revedem cu bine la următoarea rețetă. Ciao!